810, Oscar Tango Lima, clear the LS 011. Oscar Tango Lima, clear for the LS 011, around the 20. Thank you, Star 62, contact ground control 121.7, goodbye. Moldova 62, contact 121.175, 121.175, Moldova 862, mulțumim, de asemenea. Aram 641, hold short of runway 08 left and contact tower 120.9 by 2. Hold short 08 left 120.9 tower. Tower, good morning, Moldova 32. Morning, Olympic 32, hold short runway 0 left, traffic short final 0 left. Hold short 0 left, Olympic 32. Aram 602, clear to land 0 left, wind 070 degrees, 9 knots. Approach se aliniază la Olimpicu la 0 stânga. Confirm. Second frequency, please. Frequency 118.050. West approach, good morning, Air Malta 756, descending flight level 110, approaching Sordu. Air Malta 7526, we are approach, radar contact. Follow Sordu 1 Echo, descend flight level 90, number 2, ILS DME 08 right. I inform you low visibility precision and operation at open. Hello, 6485, we have approach identified declare Platinum Budov to climb out of section. Unrestricted climb and direct Budov, speedbird 85. Decolează stânga de NAC. Quality 172 Bravo, descend altitude 2500 feet, Canadian 019. You are clear for ILS DME 08 right. 2500, 1019, clear ILS DME 08 right, quality 172 Bravo. În zona noastră de responsabilitate, avioanele sosesc din toate direcțiile și pleacă în același timp spre punctele respective. Deci o chestie complexă. Austrian 789 X-ray radar service terminated for landing clearance tower 1209. Bye. Nu știu dacă într-o viață de controlor ajungi să dirigezi de 2 ori un președinte de stat al Americii. Aici a fost și cred că nu mai ajung la program. Era Air Force One. Și într-adevăr am simțit o oarecare emoție, dar a fost tratat la fel ca și celelalte avioane. Mi s-a acordat, bineînțeles, prioritate, că are prioritate vis-a-vis de celelalte aeronave. Aram 41 are clear to Barcelona, when airborne radar vectors to Nilo, flight level 280, squawk 5404. Zborul este controlat din momentul în care aeronava pleacă în rulaj către pistă, până când aeronava, după ce decolează, zboară pe rută, după aceea intră în procesul de aterizare și până când aeronava ajunge la gate, la sol, la poartă, el este monitorizat de către un controlor de trafic. O situație grea poate să fie un număr mare de avioane care vin cu o singură pistă. Aia este o situație grea, pentru că trebuie să manageriezi o situație în care foarte mulți oameni vor să aterizeze, iar tu nu le poți oferi decât un spațiu foarte mic. Dacă stai să te gândești că în avioanele alea sunt oameni, îți pierzi concentrarea. Da. Atunci te gândești la avioane ca la niște persoane. Nu spui că în avionul ăla sunt 100 de vieți. Și atunci te concentrezi pe avioane ca pe persoane și începi ca un agent de circulație și începi să te gândești care e cel mai aproape, care e cel mai rapid, care are șansele să-ți degajeze spațiul tău cel mai repede, adică iei în ordinea priorităților. Quality 172 Bravo, I inform you. Now RVR touchdown, runway 08 right, 1100 meters, midpoint 1200 meters, vertical visibility 106 feet.
Aerozit 234, way 070 degrees, 13 knots. After departure, left direct above. Contact Bucharest, approach of frequency 118.25, cleared for takeoff, runway 0 left, goodbye. Într-adevăr, vremea este cel mai mare dușman atât al piloților cât și al controlorilor de trafic. Desfășurarea zborurilor în condiții de siguranță depinde foarte mult de vizibilitate și, în general, de condițiile meteo. Condițiile meteo pot influența în rău desfășurarea unui zbor. Atunci când ai nori care sunt periculoși pentru aviație, atunci intervine un haos controlat. Dar de ce spunem haos? Fiindcă nu poți niciodată să știi următoarea mișcare a avionului, următorul cap pe care ți se cere să-l duci, următoarea direcție pe care el vrea să o ia. Aici este puțin haos, fiindcă totul se face din mers. Totul. Imprevizibil, da. X-ray, continue taxi to gate 11, April 15, Charlie, then India. Fiecare pilot are o licență și prin această licență el are posibilitatea sau are voie, este autorizat să decoleze, să autorizeze cu anumite minime de vizibilitate. În perioada de iarnă, pista poate să fie acoperită cu gheață, iar bineînțeles că frânarea unei aeronave este mult mai dificilă decât în condiții de vreme bună. Aeronavele în mișcare la sol prezintă un pericol, de asemenea un pericol foarte mare, pentru că noi nu avem posibilitatea să le cunoaștem poziția exactă în momentul în care ele rulează. Și astea, într-adevăr, sunt situații care te consumă, zic eu, și te duci acasă, te gândești și poate nici nu dormi și lucrul acesta se observă după. Am descoperit noi o vârstă așa magică, 40, așa am zis. Până la urmă și adrenalina asta devii dependent de adrenalină, într-un fel, cred că. Bună dimineața, Everest 101, identified on departure, runway heading climb level 270. Meseria noastră, noi suntem obișnuiți să totul se aprobă. Adică noi spunem, dăm comenzi, nimeni nu spune nu. Nu există. Și așteptăm să ni se aprobe. Și, da. Deci în momentul în care șeful îi spune vreau să-mi schimb concediu, spune nu, uite o situație de stres. Da? Adică, băi, la mine toată lumea zice da. Deci, Roger, chestia cu nu există. Același lucru îl cer și copiilor, și mamelor, și soțiilor acasă. Nu ești de acord cu cum adică nu. Roger, ăsta e răspunsul. Adică... Și soților, da. Și soților, da. Îți transfer austriacul să-l treci tu. E un paradox, ca să zic așa. Nu suntem prieteni în timpul liber, dar suntem colegi. Și a fi colegi aici, în meseria noastră, e mai important decât a fi prieten. Important e ca el care este pe exe, sau omul care este pe exe fiind poziția operativă, care vorbește cu avioanele, să poată să aibă toate condițiile ca ora lui care o stă acolo să iasă bine. Să plecăm cu amândoi, să ieșim acasă, să ieșim din ora aia, să putem să plecăm acasă fiecare la familia lui. La ortopeni mai recunoaște ceva? Mai e ceva la aliniere? Da, uite acum se aliniază la stânga, 415. All right. Tot la polo. Chiar și viețile noastre, fiindcă noi stăm foarte mult la servici, se consumă foarte mult împreună. Noi venim, povestim ce se întâmplă. Poate suferim într-o măsură mai mică sau mai mare pentru problemele celorlalți, ne implicăm emoțional, fiindcă problema unui om poate să-l disturbe, poate să-l facă să nu fie atât de atent la ceea ce face. Patronul îi dăm budop și îl urcăm la 2.6. Tot 2.8, confirm.
Around 38 ready to test. Fire Marshal signal taxi to Holland per runway 08 left, Tarom 381 via Lima, Sierra de November. Fire Marshal signal taxi approach to holding 08 left via Lima, Sierra November, Tarom 381. În situații grele îți dai seama, de fapt, ce se cere cu adevărat de la tine. În situațiile de urgență, în situațiile astea de dificultate în care se pot afla avioanele. La un moment dat, în meseria noastră de control de trafic, intervine neprevăzut. Acest neprevăzut face ca importanța și concentrarea noastră și să fie întinsă la maxim. Am avut chiar acum 20 de minute o situație de trafic. Venea un avion, era survol deasupra mării. Un avion de mici dimensiuni a declarat că are probleme tehnice. După decolare, undeva la vreo 10 minute după ce a decolat. N-a vrut să aterizeze la Constanța, a solicitat București. O pistă era blocată cu utilajele de dezăpezire. Cu o urgență medicală la bord. Am început să declanșăm o procedură standard. Și atunci se procedează să aduce primul avion și culmea că a venit exact pe contra traficului, traficul fiind pe direcție 0, el avem pe 26, că era cea mai bine. Pompierii pe comandatul aeroportului, chiar și salvarea. Celelalte avioane au fost puse tot așa în zone de așteptare. Și acesta a venit, a aterizat cu bine. Dar, într-adevăr, situația de urgență te solicită mai mult emoțional. Te consumă psihic, și te consumă mai mult. Meseria asta te consumă poate mai mult decât orice altă meserie. Adică nu termin când ieși pe ușa approach-ului, în momentul ai terminat cu ceea ce s-a întâmplat în ziua respectivă. Te duci acasă, unde te gândești dacă ai făcut bine, dacă situația pe care ai avut-o a fost rezolvată conform standardelor. Asta este, de fapt, duritatea din spatele meseriei. Avem o vorbă, venim la servici ca toți să plecăm acasă. După ce te ridici de pe post și știi că ți-ai făcut cu adevărat treaba și, într-adevăr, o secvență de trafic s-a încheiat cu bine și toată lumea a ajuns în siguranță la sol, ai o satisfacție pe care nu știu dacă pot să o spun în cuvinte. Așa suntem noi controlii de trafic făcuți. Around 421, I received your clearance. Are you ready to copy? 61, line up, runway 08 left, and wait. Enter line up 3 left, and wait, 641. 61, after departure left, inbound to Booker, 9 left, level 240.